sunt Aileen. Astăzi am revenit cu un nou clip arătându-vă cum facem un slime pufos, dar nu pornim de la zero, începând cu un slime normal. Cu un slime normal pe care l-ați făcut numai cu aracid sau cu lipici transparent și cu detergent, nu contează, în fine, și vrem să-l facem puffy slime. Uitați-mi pe asta. L-am făcut cu aracid și cu savex. Așa, haideți să începem. Pentru acest slime, puffy slime, ne va trebui un slime normal. Și vom începe acum. Îl luăm în mână. Facem așa. Amestecăm foarte bine. Îl băgăm în cutiuța lui. Și luăm o cutiuță cu puțin detergent în ea. Fairy. Sau Sano, dar cel mai bun este Fairy și punem Fairy aici. Și puțină. Gata. Stați. Puțină apă. Gata. Am pus. Îl amestecam foarte bine. Mă uitam la el așa că are o culoare foarte frumoasă. În cameră se vede foarte nașpa. Dar este așa, într-adevăr, el, dacă îl vedeți normal, el este foarte frumos. Așa, aici avem slime-ul. Așa, ne-a mai rămas puțin și să vedem dacă el este foarte puffy cu atâta fairy. Îl punem pe tot.
El nu este, n-a ieșit puffy în acest moment și să vedem dacă va ieși după ce îl punem pe tot. Eu n-am oprit deloc camera, cum vedeți, să nu credeți că înlocuiesc cu un slime, adică un puffy slime. Nu, n-am de ce. Oricum și cei care le ies cu șampun și pot să le întinde și astea au foarte multe pauze și atunci îl schimbă. Da. Așa. Yes. Așa iese acum la început. Deci, a ieșit un puffy slime. Este chiar un puffy slime, dar a ieșit un puffy slime, dar eu încă mai vreau să fie un puffy slime. Nu o să mai pun aici, o să pun direct aici. Uitați cât am pus eu. O, a făcut un balonaș în aer. Aeriul. Așa a ieșit până acum, dar el trebuie... A ieșit ca niște mațe. Dar el trebuie amestecat în continuu. Uitați, trebuie amestecat foarte mult. Cum am spus, el o să iasă puffy slime. A ieșit un puffy slime acum. Uitați. Și acum o să-l punem în casoleta lui. Nu știu.
Da, a ieșit foarte puffy. Acesta este slime-ul nostru. Urmăriți-mă în continuare să vă spun iarăși, eu sunt Aileen Acnar. Și dacă intrați pe contul meu, acolo scrie Aileen și Andreea. Da, unele videoclipuri le fac cu Andreea și am hotărât să scriu Aileen și Andreea. Așa cum ați văzut și prima introducere pe care am făcut-o și de asta. Da. Sper să mă urmăriți în continuare, îmi cer scuze. Așa, să-mi dați un like, să-mi dați coment și să vă abonați la mine, la canalul meu, Alina Pânar, da. Și vă urez o zi frumoasă tuturor. Vă pup! Pa!